Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de astăzi voi prezenta și testa un filtru activ pentru subwoofer cu un singur NE5532, fiind cumpărat de pe AliExpress. Specificațiile acestui filtru sunt următoarele. Conform AliExpress, e nevoie de alimentare simplă, între 10V și 24V în zona aceasta. Intrarea poate fi atât stereo cât și mono, există cu siguranță un sumator pe intrare, ieșirea mono și, după cum v-ați dat seama, este un filtru activ trece jos, cu interval frecvențe de trecere între 20 Hz și 300 de Hz, tot la fel conform AliExpress. Avem integratul acesta, e clar fake, e o imitație după cel original, abia se vede și scrisul NE5532. Eu am originale cumpărate de pe TME, la nevoie pot să pun unul original. Să vă arăt și spatele, am mai refăcut eu lipiturile deoarece la început, așa cum venea cumpărat de pe AliExpress, avea multe lipituri reci. Acest potențiometru din partea asta se mișca, pur și simplu se vedea clar că nu făcea atingere. Dar am refăcut eu lipiturile peste tot, nu-i cine știe ce. Pentru a înțelege mai bine acest montaj, am desenat schema în programul Izieda, așa cum sunt așezate componentele pe acest kit. În timp ce o desenam, am observat și o greșeală în cazul condensatorului de pe ieșire. Eu am pus condensatorul așa cum este pe montaj, deși și pe montaj l-am inversat eu corect. Trebuie să fie plusul către ieșire și minusul invers dinspre ieșirea amplificatorului operațional. Potențiometrul RP2 din zona asta, RP1 din zona asta. Mi se pare destul de bizar modul de conectare, sincer. Am studiat de ceva timp, de cam o lună de zile, studiez filtrele active, tipurile de filtre active, trece jos, trece sus, de ordin 1, ordin 2, silent key și așa mai departe. Însă această schemă nu seamănă cu niciuna dintre ele. Avem intrarea aici. Un canal printr-un condensator, celălalt prin alt condensator. Sunt cele două de aici. Două rezistoare R1, R2 pentru însumarea celor două canale. Se vede că se duce către intrarea inversoare a primului amplificator operațional. Da. Potențiometrul acesta este pus pe feedback. Există și un condensator C4 în paralel. Sunt aproape sigur că ar fi un filtru aici. Dar nu-mi dau seama de fapt tipul de circuit. Al doilea amplificator operațional. Acesta se pare că este oarecum trecut pe feedback în cazul primului amplificator. De aici. Avem intrarea neinversoare. Vine dinspre acest rezistor și apoi dinspre intrarea neinversoare a primului canal. Un alt feedback în zona asta. Condensator 220 nanofarazi, un potențiometru stereo, aici reglează reacția primului canal și apoi o parte dinspre potențiometru se duce către ieșirea primului canal. Și aici face parte tot din filtru, condensatorul C5. Cazul să avem un condensator la primul canal de 100 de microfarazi. Nu sunt mai multe că tot nu-mi dau seama ce fel de schemă este. Chiar am mai cumpărat un alt kit, acela va fi prezentat într-un clip viitor și acela l-am înțeles chiar foarte bine. Îmi dau seama etajele filtrului și așa mai departe. Foarte ușor de înțeles celălalt kit. În cazul acesta, da, asta e. Dar nu vreau să vă stric surpriza, veți vedea într-un clip viitor. Hai să vedem pe partea de alimentare a filtrului. Aici vine alimentarea. Modul de conectare a acestei diode e foarte straniu. Pare fi o protecție la alimentare inversă, însă e nașpa, pentru că practic dacă alimentezi invers, va scădea tensiunea la 0,6V, căderea de tensiune pe dioda redresoare și vei forța alimentarea practic. Eu aș face în felul următor, aș pune o diodă redresoare, dacă e să folosim ca protecție la alimentare inversă, în serie și în cazul în care alimentezi invers, nu forțezi nici alimentarea.
Avem aici un LED, un rezistor de limitare a curentului pentru a vedea că montajul este alimentat, o filtrare suplimentară. Cam aceasta este schema. Oricum o să vă pun și în descriere, o să atașez un link către această schemă. Chiar sunt curios să-mi spuneți și voi, să-mi explicați ce face mai exact fiecare canal al amplificatorului operațional. Primul test pe care îl voi face este unul pe muzică. Ca amplificator, după acest filtru activ, folosesc unul în clasă D cu UTP 3118. Este un amplificator decent. Mai țineți minte că am făcut un test de comparație cu alte amplificatori în clasă D, cam de aceeași putere. Am schimbat condensatorii de pe intrare pentru a avea un răspuns în frecvență pe joase mai bun. Dacă doriți să vedeți acele episoade, aveți link în descriere. Să alimentăm kitul la 12V. Ar fi trebuit ca pe intrarea acestui amplificator să folosesc un potențiometru pe post de volum, așa că se va auzi un pic fără acel potențiometru. Pornim sursa de laborator. Ce zgomot ciudat. Mă așteptam la un poc, dar nu un sunet de genul acela. Să pornim muzica, o melodie la întâmplare. Acesta pare să regleze frecvența, dar parcă scade și volumul. Da, bizar. Asta pare să fie doar volumul. Asta reglează frecvența de tăiere. Da? Da, cam atât cu testul pe muzică. În continuare voi face pentru prima dată niște teste cu răspunsul în frecvență folosind softul REW. Mai există și arta, numai că dacă tot m-am obișnuit cu REW, rămân la acesta. Ca placă de sunet folosesc un Asus Sonar U7, fiind perfectă pentru ce am nevoie. Trebuie menționat că nu prea am experiență cu un astfel de soft, așa că e posibil ca măsurătorile să conțină unele erori. Însă eu mi-am dat silința ca testele să fie făcute așa cum trebuie. Voi efectua mai multe teste, poziționând în anumite poziții potențiometrele acestea. Prima dată le voi regla pe ambele la maxim, iar acum să efectuăm măsurătoarea. Sunetul acesta a fost folosit pe intrarea filtrului, iar acum vă voi reda din nou cum se aude la ieșirea filtrului. Așa arată graficul semnalului. Pe verticală vedeți nivelul semnalului, iar pe orizontală frecvența, în cazul nostru de la aproximativ 20 Hz la 16,5 kHz. Bineînțeles că axa orizontală o pot mări. Avem minus și plus. Vedeți că am micșorat și o mărim înapoi. Eu am mutat-o de la 20 Hz. Voi efectua următoarea măsurătoare, reglând primul potențiometru la aproximativ 75%. De data aceasta voi lăsa ca să se audă doar semnalul de la ieșirea filtrului. Se vede că semnalul este ușor atenuat față de cel anterior. Dar nu-mi dau seama dacă se schimbă frecvența de tăiere față de reglajul maxim. Hai să reglez potențiometrul la jumătate, primul potențiometru, și să efectuăm din nou testul. Da, se vede că frecvența de tăiere se micșorează, numai că pare să și atenueze semnalul. Hai să reglez potențiometrul la aproximativ 25%, iar acum să reluăm testul.
Iar de data aceasta, graficele demonstrează destul de bine că potențiometrul din partea stângă e pentru reglajul frecvenței. Să rotim potențiometrul din partea stângă la maxim, iar pe cel din dreapta la 75%. Dacă facem o comparație cu primul test, când potențiometrele erau la 100% reglate, diferența pare că nu există. Sunt cam la fel graficele. Voi relua măsurătoarea reglând potențiometrul din dreapta la jumătate. Ei, aici se vede foarte clar că reglează nivelul semnalului, adică potențiometrul de volum. Știu că se mai numește și reglaj al câștigului, gain în engleză. Voi relua testul cu reglajul potențiometrului din dreapta la aproximativ 25%. Da, și acest grafic e destul de concludent. Cam acestea sunt graficele reglând potențiometrele pe diferite poziții. Voi mai face un ultim test cu graficul în timp real oarecum, reglând cele două potențiometre. Să încep cu potențiometrul din partea stângă, regla la jumătate și la minim, să îl rotesc înapoi la maxim. Iar acum să rotez și de potențiometrul din partea dreaptă, fiind cel de volum. La minim. Pe la jumătate. Iar acum la maxim. Hai să tragem și concluziile. Ca de obicei, din punct de vedere al prețului, aș putea spune că oferă suficient pentru cât costă. Totuși, am observat un minus destul de clar. Potențiometrul de reglaj al frecvenței de tăiere influențează și nivelul semnalului. Practic, modifică și volumul în zonele de frecvență unde n-ar trebui să intervină. Cel puțin asta arată graficele. Pentru mine e un punct slab, dar per total modulul își face cât de cât treaba. Aș spune spre decent. Între timp mi-a atras atenția un alt modul, ceva mai interesant și evident nu m-am putut abține, l-am comandat deja. Așa că știți deja despre ce va fi următorul clip. Cam aici se termină episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!